Bun găsit la știri, Sormărin, care sunt cele mai importante evenimente din Bașcan, Târgu Frumos, Hârlău și comunele din împrejurimi. Un jurnalist din Pașcan a câștigat procesul deschis împotriva statului la Curtea Europeană a Drepturilor Omului. Cătălin Cojocaru, realizatorul emisiunii Pulsul Zilei de la BIT TV, a reclamat România pentru o serie de hotărâri judecătorești abuzive date de instanțele de judecată. Judecătorii CEDO au admis cererea, dar nu au acordat despăgubiri pentru că nu au fost solicitate. Totul a pornit de la un articol critic la adresa primarului Nicolae Rățoi publicat în ziarul Orizont în februarie 2005. Sub titlul Demisia de onoare, jurnalistul a trecut în revistă principalele motive pentru care edilul de atunci ar fi trebuit să-și depună mandatul. O lună mai târziu, fostul edil a deschis proces pentru calomnie și insultă. 10 luni mai târziu, magistrații de la Judecătoria Pașcan au hotărât condamnarea jurnalistului la 10 milioane de lei amendă penală și alte 30 de milioane de spăgubiri civile pentru calomnie și insultă. Pedeapsa a fost menținută de instanțele de recurs și apel, dar a fost anulată odată cu dezincriminarea calomniei și insultei un an mai târziu, deoarece condamnarea a fost făcută fără să se țină cont de probele din dosar, doar pe baza unor mărturii care atestau supărarea și stresul provocat fostului primar de articolul incriminat. Hotărârea a fost adusă și în atenția Curții Europene a Drepturilor Omului prin intermediul avocatei Nicoleta Floroaiei. Cererea a intrat în dezbaterea curții aproape după 10 ani de zile, pe 10 februarie 2015. Cei 7 judecători au admis cererea împotriva statului român și au dat satisfacție petiționarului, pe motiv că hotărârile judecătorești au fost abuzive și a fost încălcat articolul 10 din Convenția Drepturilor Omului. Nu au fost acordate despăgubiri pentru că nu au fost solicitate. Magistrații au apreciat că presa are datoria de a informa cu bună credință în legătură cu toate aspectele de interes public, nu numai când informație sau ideile sunt primite favorabil, ci și atunci când ele ofensează, șochează sau deranjează. Curtea a mai precizat că libertatea jurnalistică acoperă un posibil recurs la un grad de exagerare sau chiar provocare și că jurnaliștii nu pot fi obligați să respecte aceleași standarde de acuratețe și precizie ca un investigator criminal pentru a dovedi articolele publicate. Menționăm că fostul primar Nicolae Rățoi a intentat jurnaliștilor de la ziarul Orizont 39 de procese de calomnie și insultă în nume propriu sau prin interpuși pentru a opri publicarea de articole critice despre activitatea sa. Cu excepția celui de la CEDO, toate procesele au fost câștigate în recurs și apel, după ce judecătorii pășcăneni au declarat condamnarea ziariștilor doar pe baza declarațiilor martorilor de serviciu. Pericol de incendiu în această dimineață la hotelul central din Pașcan. Zeci de pompieri au intervenit pentru a ține situația sub control și mai ales pentru a evacua victimele. Din fericire, totul a făcut parte din scenariul unui exercițiu desfășurat de secția de pompieri din oraș. Pompierii pășcăneni au făcut astăzi un exercițiu de pregătire la hotelul central din Pașcan. Mai multe autospeciale au ajuns rapid la fața locului pentru a stinge un presupus incendiu. Înainte de începerea propriu-zisă a simulării, pompierii au mers în recunoașterea locului pe fiecare etaj. Tot ce înseamnă partea asta, dau în exterior geamul. Toate au la exterior un fel de demisor. Deci are partea înspre exterior, toată o are cu geamuri. Asta că n-ai comunicare direct în exterior. Nu poți să bagi în exterior fără să ajungi până aici. Desfășurăm un exercițiu de pregătire, exercițiu în care antrenăm atât personalul propriu cât și din cadrul obiectivului personalul respectiv. Înainte de asta am vrut să facem o cunoaștere bună a acestui obiectiv. Și pentru ca exercițiul să fie complet, a fost și o victimă. Personalul de pe echipajul Smurd a intervenit pentru salvarea persoanei. Totodată au fost instruiți și angajații de la hotel pentru a ști cum să reacționeze în situații de acest gen. Este o acțiune benefică atât pentru personalul unității noastre. Au parcurs toate nivelele, au văzut particularitățile fiecărei camere în parte, fiecărui domeniu tehnic al clădirii. Nu poate să fie decât un avantaj pentru noi. Menționăm că activități similare au fost făcute la Palatul Alexandru Ioan Cuza din Ruginoasa și la o secție de confecții din Pașcani. Povestea Liviei, fetița de 9 ani din Sodomene, a ajuns în atenția televiziunilor naționale, dar și a unei fundații. Oamenii cu suflet mare vor să o ajute pe copilă pentru a se face sănătoasă și a trece cu bine prin greutățile vieții.
Speranțe pentru Livia. Televiziunile naționale au început să fie interesate de cazul fetiței bolnave de cancer și vor să o ajute. Din cele spuse de directoarea școlii din Sodomeni, Gianina Isicioaia, atât ea cât și tatăl micuței au fost contactați de mai mulți reporteri. Au fost discuții și pentru a merge la o emisiune de la Antena 1. În urma articolelor apărute în mass media, am primit vizita domnilor reporteri de la Antena 1 Iași, care au efectuat un reportaj acasă la familia Archire, reportaj care ne-am promis că va fi difuzat la observatorul de seară al postului național Antena 1. De asemenea, am primit telefoane de la echipa Acces Direct de la Antena 1. A fost informat tatăl că în zilele ce urmează, în cursul zilei de sâmbătă sau duminică, vor primi vizita celor de la Acces Direct de la Antena 1. Mai mult decât atât, o fundație și-a exprimat dorința de a demara o campanie pentru Livia. Domnul reporter de la Antena 1 ne-a adus la cunoștință faptul că Fundația Mereu Aproape este cea care va susține campania pentru ca Livia să poată fi operată. Reamintim că fetița are 9 ani și a fost diagnosticată cu scleroză nodulară. Ar fi nevoie de suma de 30.000 de euro pentru un transplant care ar vindeca-o. Speranța la o viață normală este cea care îi dă putere Liviei să treacă peste greutăți. Mai mult decât atât, copila ar vrea să devină medic ca să poată salva la rândul ei alte vieți. Pe această cale țin să mulțumesc tuturor posturilor de televiziune ce s-au implicat în această campanie și vreau să-mi exprim speranța că, într-adevăr, oamenii pot face minuni și Livia va merge mai departe. Menționăm că fetița a rămas de curând și fără mamă. Aceasta a suferat de ciroză hepatică, însă și-a pus copiii pe primul plan și s-a sacrificat pentru ei. Șoferii din Pașcani au fost informați de către polițiștii de la rutieră cu privire la modificările din codul rutier care vor intra în vigoare de duminică. Mai exact, privind noile reguli de transport a copiilor în autoturisme. Campania se desfășoară la nivel național. Astăzi, la orele amiezii, polițiștii rutieri de la Pașcani s-au poziționat în zona grădinițelor din municipiu, iar atunci când părinții micuților veneau să ia acasă pe prichindei, primeau și informații despre noile reglementări în ceea ce privește siguranța copiilor care sunt transportați în autovehicole pe drumurile publice. Principalele modificări aduse ordonanței de urgență se referă la portul centrului de siguranță și la dispozitivele de fixare a copiilor. Majoritatea șoferilor care au copii mici spun că au cumpărat scaun pentru micuți și că îl folosesc, mai ales acum că amenziile sunt usturătoare. Care să aveți, nu știam. Adică dacă aveți copil mic, să aveți și un scaun pentru acesta. Da, știm. Da. Știți care e amenda? Nu știm care e amenda, o să luăm măsuri, să le facem în siguranță. Conform noilor reglementări, copiii cu o înălțime de până la 135 cm pot fi transportați în autovehicole doar dacă sunt fixați sau prinși cu ajutorul unui dispozitiv în scaun pentru copii. Mai mult, șoferul, dacă nu respectă noile norme, este sancționat cu 4-5 puncte amendă și 3 puncte penalizare. Copiii cu o înălțime peste 135 cm pot fi transportați în autovehicule doar dacă poartă centuri de siguranță și reglate în astfel încât să nu treacă peste fața sau zona gâtului al copiilor sau dacă sunt protejați de asemenea în dispozitivele de fixare în scaun pentru copii. Există însă și excepții în regulamentul de transport al copiilor. Aceste excepții se referă la transportul copiilor cu taximetrele sau cu mijloacele de transport în comun, dar și la cazurile în care copilul deține un certificat medical de scutire cu condiția ca șoferul să-l aibă asupra lui, să fie precizat diagnosticul și perioada de valabilitate. Memoriu pentru apă și canal după ce au renunțat la investiții de 13 milioane de euro. Dosarul a fost depus astăzi la primăria din Pașcani de către câțiva cetățeni și un consilier local. Pășcănenii care locuiesc pe aerodrom solicită ca pe lista de investiții din acest an să fie cuprinse măcar o parte din lucrările necesare pentru modernizarea zonei. Documentul a fost semnat de 75 de familii și este doar începutul. Ar putea să facă și cei din suburbii care se află în aceeași situație.
Efectele hotărârilor anti-Apa Vital prin care Pașcaniul a renunțat la investițiile europene de 13 milioane de euro sunt din ce în ce mai mari. După întreruperea furnizării apei la unele blocuri și încetarea lucrărilor de reabilitare a rețelelor pe străzile care urmează să fie asfaltate, locuitorii de la case care nu au rețele de apă și canalizare au început să strângă semnături pentru ca administrația locală să facă investițiile promise de peste 20 de ani de zile. Azi, la primele ore ale dimineții, 2 locuitori din cartierul Dallas au depus la primărie un memorium prin care solicită ca pe lista de investiții din acest an să fie cuprinse măcar o parte din lucrările necesare pentru modernizarea zonei. Documentul a fost semnat de 75 de familii și este doar începutul. Ar putea să o facă și cei din suburbii care se află în aceeași situație. 75 de familii de pe zona Aerodrom au semnat pentru canalizare, apă curentă, drumuri și trotuare, pentru că nu există. Este o zonă defavorizată a Pașcanului, să spunem. Oamenii plătesc impozite la nivel de oraș și au condiții la nivel de țară. Deși este cunoscut ca fiind cartierul bogaților, pe majoritatea străzilor din Dallas nu este asfalt și nici trotuare și lipsesc rețelele de apă și canalizare. De-a lungul timpului au fost făcute însă numeroase promisiuni neonorate. Proiectele au fost incluse în masterplanul județului Iași și ar fi fost executate din cei 13 milioane de euro de la Uniunea Europeană dacă Pașcaniul ar fi rămas în Arsacis. Acum investițiile trebuie făcute de la bugetul local, dacă sunt bani. Consilierul Neculai Ienea se numără printre cei care au semnat memoriu și printre puținii care nu au votat împotriva fondurilor europene. El solicită ca în acest an să înceapă măcar pe câteva străzi investițiile de modernizare, iar proiectul să fie continuat în următorii ani. Un locuitor al cartierului Aerodrom, împreună cu alți cetățeni, în total până în prezent au semnat 75 de familii și, repet, mă bucur că s-a luat această inițiativă, pentru că toți avem nevoie să trăim în condiții civilizate, să avem canalizare, să beneficiem de străzi asfaltate, de trotuare pe care copiii și nepoții noștri să meargă în condiții civilizate, la grădiniță, la școală, la serviciu. Și ținând cont că de perioada anilor 2002-2003, când domnul fost primar Rățoi a început o parte din aceste investiții referitor la rețele electrice și alimentare cu gaze naturale, din acea perioadă nu s-a mai făcut nimic. Primarul municipiului spune că bugetul este votat de consilieri, iar în acest an veniturile sunt mai mici cu 30% de la guvern. Mai mult, trebuie asigurate fondurile necesare pentru finalizarea planului de dezvoltare a zonei Vale și a altor investiții aflate în derulare. Cât privește acest cartier, și nu numai acest cartier, sunt și suburbiile care își doresc și ei să aibă apă, canal și nu numai, și drumuri asfaltate. Noi avem pe zona din deal o fișă de date pe care am transmis-o la ADR și în valoare, pare mi se, de 12 milioane de euro în vederea întocmirii unui proiect integrat pe zona deal care va cuprinde și această zonă. Cât privește apa și canalul, alte surse de finanțare, cu excepția, sigur, a bugetului local, de la nivelul bugetului național nu există, iar pe fonduri europene toate fondurile se vor derula prin serviciile regionale. Deci ideea de a delega serviciul la Apa Vital, tocmai în aceasta a constat să facem investiții în apă, canal în municipiul nostru, în rețeaua de distribuție și să extindem și pe zonele unde nu este rezolvată această problemă. Nu au dorit pășcănenii, trebuie să așteptăm. Cartierul Aerodrom, deși este plin de vile luxoase, nu are utilități pe majoritatea străzilor. Din acest motiv, unii au rezolvat problema cu investiții proprii, alții au făcut rețele de apă și canalizare improvizate. La fel se întâmplă și în cele 5 suburbii ale municipiului, unde locuitorii așteaptă de peste 20 de ani rețelele de apă și canalizare. Mai mult, unii dintre ei plătesc taxe și impozite, la fel ca în zonele centrale, fără să beneficieze de utilități. Menționăm că anul trecut, cele 2 hotărâri de aderare la Arsacis și de delegare a serviciilor la Apa Vital au fost anulate după ce câteva mii de locatari de la bloc au strâns semnături împotriva operatorului ieșean. Ei sunt nemulțumiți că nu au semnat contracte individuale și de prețul majorat la apă.
Pericol public pe o stradă din Hârlău, hoții au furat toate capacele de canal și au lăsat în urmă capcane pentru toți cei care trec prin zona respectivă. Nu puțini au fost cei care au căzut în gropile uriașe, iar localnicii se tem pentru copiii care merg la școală. Strada Viilor din Hârlău este o mană cerească pentru hoții de fier vechi. De fiecare dată când administrația locală pune capace pe gurile de canal, la câteva zile ele dispar. Așa că de ceva timp localnicilor din zonă le este frică să circule pe drumul respectiv, în special pe timp de noapte. Ne aflăm pe strada Dealul Viilor. Persoane necunoscute au sustras toate capacile de la gurile de canalizare. Circulația în această zonă pentru autovehicule și pentru pietoni reprezintă o adevărată aventură. Au fost și cazuri în care oameni au căzut în canale suferind răni grave, iar șoferii care nu cunosc drumul aproape că rămân fără roțile la mașină. Astea ar fi că nu sunt bune pentru că le-a luat, că o să vină cineva și o să cadă în canal, pentru că, uite, a venit unul cu o bicicletă noaptea și a ticat în canal acolo, unul zice la noi de la Bărex, așa, și nu-i bun să fie părerea. Că unul a venit și a ticat cu o mașină acolo și nu-i bun, ar fi bun să cadă, să nu-i mai fură, să bagă ceva. Nu aveți idee cam cine ar fi putut să le ia? Cine mai mult decât ăștia de aici, la cam așa. Uite așa, uite așa. Nu s-a rupt de aici? Sau aici, uite cât are asta. Poate că de aici, nu a rupt fălcile. Nu? Aici, părește un buz aici, nu? Și nu-i desfundat aici. Are 20 de ani aici. Nu doar oamenii cad victime, chiar și animalele ajung în acele găuri de canal, iar sătenii sunt nevoiți să le vândă la abatoarele specializate. A cumpărat un calel cu noră sa și cu șinul său, de la niște țigani flămânți. El de bucuriu a venit la bufetul la noi la șantier să dea de băut ca lua cală, de bucurie, să vede cum merge. Peste drum, el de bucurie era o apă încinsă, cum e canalul ăsta. Poate ca calul, au rupt fălcile, dar mai larg din ala, că ăsta e ul de altul. Au fălcile și au murit calul pe loc, l-a tăiat la gât și a venit poliția cu canalul și l-a luat. Ce să ia, nici așa nu a luat banii, nici așa la calul. Care-i de vină? Cine-i de vină aici? Cine-i de vină? Nu-i statul? Administrația locală cunoaște această situație și spune că nu este pentru prima dată când se fură capacele de canal. În viitorul apropiat, ele vor fi înlocuite cu altele din plastic. Pe strada Dealul Viilor și nu numai pe strada Dealul Viilor, în cursul anului trecut, în 2013-2014, deși am încercat să asigurăm aceste capace de canalizare, totuși ele au dispărut datorită faptului că populația de etnie romă din familia Stăneștilor se ocupă cu colectarea de fier vechi și unii văd fier, ei acționează noaptea sau periodic când atenția asupra străzilor respective este mai slabă, sărbători sau eu știu când, și aceste capaci sunt fărâmate, sunt bătute cu ciocanul, arunțite și duse la fier vechi. Menționăm că astfel de situații au fost și la Pașcani. Hoții au lăsat zeci de canale fără capace cu gândul de a face un ban în plus. O parte dintre ei au ajuns în fața judecătorilor pentru furt, însă majoritatea nici măcar nu au fost identificați. Nou director la Societatea de Salubritate din Hârlău, după ce fostul și-a depus demisia, fiind preocupat cu alte responsabilități. În locul lui Ștefănucă, ca interimar, a ocupat funcția Gheorghe Baltac, primind voturile consilierilor locali ieri în cadrul ședinței lunare. Doar 2 colegi de-a lui Baltac s-au abținut de la vot. În ședința Consiliului Local de la Hârlău a fost anunțată demisia directorului de la SC Ecosal SA Hârlău și numirea unui nou director interimar. Consilierii sunt nemulțumiți de această decizie și cer să fie informați despre situația societății înainte de a numi pe cineva interimar. Trebuie și domnul Constantin Ștefănucă să vină să-și predea. Deci au avut un mandat care i s-a prelungit. Normal ar fi trebuit să vină să-și predea acest mandat, să spună în ce situație lasă societatea, la ce stadiu este la ora actuală, nu că din motive personale și așa au fost angajați toți pe vorbe, nu pe examen și să nu mergem din greșeală în greșeală. Deci ar trebui, deci din interimat în interimat. Observăm că situația societății, din câte știm, din câte auzim, nu este
una dintre cele mai feroți, dar trebuie să fim și noi informați, să vedem ce se întâmplă acolo, care e situația. Răspunsul autorității anunță că fostul director va răspunde de acțiunile sale și va preda, conform legii, documentația societății. Constantin Ștefănucă și-a dat demisia din motive personale și în urma unor măsuri menționate într-un raport al Curții Constituționale, așa cum precizează și primarul. Domnul Ștefănucă o să vină până aici la societate și o să predea pe bază de document patrimoniu, contabilitate, dosare, tot ce are. Mai mult că dumnealui a fost și sub un control de la Curtea de Conturi și trebuia să urmeze niște măsuri ce erau specificate în raport. Propunerea consilierului Baltac Gheorghe ca director interimar a venit din partea primarului, edilul recomandându-l pentru această funcție. Să-l delegăm pe domnul Baltac, este și consilier, are responsabilitate și să supravegheze și să vegheze așa fel încât trebuie să desfășoare în ordine acolo, de plină legalitate. Apoi, cine o să fie ales director, va continua să desfășoare activitatea acolo și va da răspuns în fața Consiliului Local. În urma numeroaselor obiecții venite din partea consilierilor legate de activitatea lui Constantin Ștefănucă, edilul din Hârlău a motivat că acesta s-a descurcat destul de bine în această funcție, iar în prezent situația societății este stabilă. Singurul motiv de schimbare a directorului, așa cum precizează și primarul, ține de demisia fostului director, care nu se mai descurcă având și alte responsabilități. Domnul Ștefănucă, doar cum știți, noi am avut încredere în el, societatea a mers, nu chiar sunt problemele așa de negru, cum le văd unii. Situația e destul de stabilă, mai ales că au încasat până acum, până în decembrie sau chiar ianuarie, sumele de la primăriile cu care are contract, atât de la Hârlău cât și de la Delen și de la Scobinț, și de la populație, o parte cam în jur de 3.000 de persoane care au contract până în momentul de față cu Ecosalubrisul. Sigur că trebuie mai mult, trebuie activitate mai mult, mai îndelungată, dar dacă dumnealui tot timpul a fost între două activități. El făcea activitate și aici, și la Conac, acum și la București. Ne-am dat seama că nu o să fac față și nu o să se ocupe de problemele noastre. De aceea și eu chiar l-am rugat, fără să-mi ascund, nu e un secret din asta, l-am rugat, dom'le, lasă-ne în pace, dă-ți demisia și vii și predai și gata. Punem pe altcineva care să răspundă. Propunerea primarului a fost acceptată de către consilier Gheorghe Baltac, primind voturile colegilor săi pentru o nouă funcție, având doar 2 abțineri din partea acestora. S-a pierdut câinele polițist Ringo de la Hârlău. Orașul este împânzit cu afișe, iar găsitorului îi se oferă recompensă. Patrupedul este adus la secția din orașul Hârlău din anul 2007, după ce a fost antrenat la Centrul Kinologic din Sibiu. Necaz mare la poliția din Hârlău, câinele de urmă Ringo, un ciobănesc german, e dat dispărut. Momentul s-a petrecut în urmă cu câteva zile, atunci când agentul care are grijă de el a intrat în cușcă să-i dea de mâncare și să facă ordine. Orașul Hârlău e împânzit cu afișe. Pe acestea sunt trecute date precum rasa, numele și vârsta patrupedului. Mai mult, celor care oferă informații despre câine vor primi și recompensă. Câinele polițist este specializat pe mirosul uman și, conform agentului de la Poliția Hârlău care îl are în grijă, Ringo a mers la 10 de cazuri de furturi din locuință sau mașină. L-am preluat de la Centrul Kinologic Sibiu de la vârsta de 3 luni. Cum îl cheamă? Se numește Ringo. Câinele lui în documente este Mif, dar noi folosim și alte nume pentru câini, ține vine nouă mai ușor. A fost instruit la Centrul Kinologic Sibiu de către mine și mergem cu el la diferite misiuni. Acest câine este instruit în special pentru a depista mirosul uman. Anul trecut, în luna martie, de Ziua Poliției Române, în cadrul unei activități desfășurate în centrul orașului, demonstrațiile câinelui Ringo au fost cele mai apreciate de cetățeni. El poate reține până la 500 de mirosuri.
În principal îl folosim la infracțiuni de furt din locuințe, orice fel de furturi, unde se presupune că persoanele care fac aceste fapte lucrează mai mult la spargerea ușilor, geamurilor. Menționăm că cei care îl găsesc pe câinele polițist Ringo sunt rugați să sune la 0753 872799. Mâine sunt moșii de iarnă, eveniment cu tradiție în Biserica Ortodoxă. Dacă în alte zone ale țării noastre tradițiile spun că în această zi nu se lucrează, în zona Moldovei aceste superstiții nu se țin, oamenii dând de pomană de sufletul morților. Mâine sunt moșii de iarnă. La noi în țară, de cele mai multe ori, tradițiile se amestecă cu superstițiile, oamenii găsind destule motive să nu muncească. Nu același lucru se întâmplă și în zona noastră, unde creștinii cunosc tradițiile și le respectă an de an. Da, se dă plăcinte de pomană și depinde după obicei, după localități. Dacă în alte zone ale țării noastre falsele tradiții spun că în această zi nu se lucrează, așa cum susțin unele articole din presă, în zona Moldovei acest superstițiu nu se ține. Falsele tradiții spun că femeile care încalcă această poruncă nescrisă sunt pedepsite să tremure precum piftia sau că această zi trebuie respectată și pentru a te feri de nebunie. E mai bine că unii oameni nu știu de aceste idei religioase fără nicio valoare și preferă în locul lor valorile simple și adevărate. Știți cumva care sunt tradițiile, ce anume se face? Știu că ar trebui să fim mai buni, în rest nu știu nimic. Unii pregătesc bucate specifice, colivă, sarmale, colaci, piftie, plăcinte, fructe, vin și lumânări aprinse, iar pomenirile ar trebui să aducă o bucurie, în special celor săraci. Moșii de iarnă, pomenirea morților mâine. Și mâine lumea se duce și la biserică și la cimitire, aprinde lumânări în comemorarea celor morți, părinți, frați, prieteni, surori. Asta e ziua de mâine. Deci cu rugăciuni și cu pomenire. În ziua în care se pomenesc moșii de iarnă, în fiecare biserică se oficiază Sfânta Liturghie, urmată de slujba parastasului pentru cei adormiți. La mormintele rudelor se aprinde lumânări și se dă de pomană pentru iertarea păcatelor celor adormiți. În ajunul Duminicii Înfricoșatei Judecăți, Biserica noastră ortodoxă pomenește moșii de iarnă. Este o rânduială specială în care sunt pomeniți toți cei adormiți la Domnul. În bisericile noastre ortodoxe se săvârșește încă de dimineață slujba utreniei, Sfânta Liturghie și slujba parastasului celor adormiți. Deoarece la noi în țară creștinismul s-a împletit cu tradițiile păgâne existente mai înainte de aceste locuri, multe evenimente religioase sunt prilej de interpretări pentru cei care nu au suficiente cunoștințe religioase. În zona Moldovei, creștinii se străduie să păstreze tradițiile adevărate. Este bine de știut că fiecare dintre noi, în acest timp pregătitor al postului celui mare, trebuie să purtăm grija și celor adormiți. Din acest motiv, iată, Biserica ne cheamă pe fiecare în această sâmbătă a moșilor pentru a ne aduce aminte de cei care au fost aproape de noi, de părinții noștri care nu mai sunt, de prietenii noștri pe care i-am cunoscut și nu mai sunt printre noi, de educatorii noștri, pentru ca noi toți să ne rugăm pentru ușurarea păcatelor lor. Este o sărbătoare specifică Bisericii noastre ortodoxe și din acest motiv sunt excluse toate superstițiile care există referitor la această sărbătoare. Nu este una cu cruce roșie, deci credincioșii bisericii pot desfășura și alte activități cotidiene în această zi de sâmbătă. Din acest motiv, invităm pe toți credincioșii Bisericii Ortodoxe să meargă în această sâmbătă a moșilor la biserici pentru a aduce cinstire celor care nu mai sunt printre noi. Moșii de iarnă de mâine și lăsatul secului de carne de duminică pregătesc începutul Marelui Post al Paștilor. Evenimentul religios marchează începutul sâmbetelor morților în număr de 7, care se vor încheia sugestiv cu sâmbăta lui Lazar înainte de Săptămâna Mare. Ciocolată, trandafir și nelipsitele inimioare. Acestea sunt în topul cadourilor care vor fi dăruite mâine persoanelor dragi. Sunt și excepții, cină romantică sau chiar bijuterii pentru cei cu dare de mână. De menționat că îndrăgostiții care sărbătoresc mâine Valentine's Day sunt tinerii.
În acest an, ziua îndrăgostiților în varianta americană Valentine's Day pică într-o zi de sâmbătă. Astfel, cluburile și discotecile din municipiu au pregătit tot felul de programe sau chiar mai mult meniuri speciale pentru îndrăgostiți și magazinele s-au aprovizionat cu flori, mai ales trandafiri, cu inimioare de pluș de diferite mărimi. Alte cadouri cumpărate de către îndrăgostiți sunt ramele foto sau bijuteriile. Love is in the air, everywhere I look around. Îndrăgostiții din Pașcani de Valentine's Day își fac cadouri simbolice, romantice unui altuia, mulți dintre ei pregătindu-se temeinic cu săptămâni înainte pentru a-și putea surprinde jumătatea cu romantismul lor. Da, sărbători. Cum? Scot prietenul la un suc, la o ceva. Ceva plimbare. Cadou, da. Ce anume? Mi-am luat o brățară de argint. Sper să-i placă. Da, sărbătoresc. Cum? Cu prietenul. Unde anume? Acasă? Da. Ai luat ceva cadou? Da, i-am luat, i-am pregătit. O cină romantică. Tot mâine de ziua iubirii își va uni destinul la Steara Civilă din Pașcani un cuplu. Sărbătoarea Valentine's Day zisă și sărbătoarea iubirii sau a îndrăgostiților capătă treptat vechime și în liceele din Pașcani. Activități interesante organizate atât de cadrele de limba engleză cât și de consiliile elevilor. Mâine este Valentine's Day și la liceele din Pașcani se sărbătorește într-un mod inedit. Elevii de la Colegiul Național Mihail Sadoveanu din Pașcani organizează un proiect interesant cu această ocazie. Pentru a marca și anul acesta ziua îndrăgostiților, la Colegiul Național Mihail Sadoveanu s-a hotărât ca Consiliul Elevilor să organizeze o activitate care a ajuns anul acesta la 3 ediții și este intitulată Cupidon vine în ajutorul tău. Proiectul se adresează tuturor elevilor, ajutându-i pe cei implicați să învețe câte ceva despre aprecierea celor din jur, în același timp urmărind și creșterea stimei de sine. Proiectul este la 3 ediție, fiind foarte apreciat de elevi și profesori. În perioada 9-13 februarie, în Colegiul Național Mihail Sadoveanu a fost amplasată o urnă în care elevii au avut posibilitatea de a-și exprima sentimentele de iubire sau apreciere pentru prietenii sau iubiții lor. Au fost adunate aproximativ 1350 de bilețele și scrisori, iar astăzi, vineri 13 februarie, vor fi livrate. Cupidon împreună cu o echipă va încerca să expedieze aceste bilețele fiecărui destinatar. Elevii și chiar profesorii care au dorit să se implice au primit scrisorele cu mesaje inedite, bomboane și inimioare. Deși o parte dintre cei care au trimis scrisorile au preferat să se semneze, cei mai mulți însă vor rămâne anonimi. Un proiect similar se desfășoară de mai bine de 4 ani și la Liceul Teoretic Miron Costin. Cei din Consiliul Elevilor fiind și ei în acest an cupidoni care aduc mesaje colegilor. Și la Colegiul de Căi Ferate Unirea sunt activități dedicate evenimentului. Catedra de limba engleză organizează o expoziție pe această temă, elevii fiind interesați de sărbătoarea îndrăgostiților. Stimați telespectatori, acestea au fost știrile. Rămâneți pe TV Bit pentru a urmări programul nostru. Nu uitați că puteți comenta și dezbate cele mai importante evenimente din Pașcani, Târgu Frumos, Hârlău și comunele din împrejurim pe bittv.info. Materialele video le găsiți pe platforma de YouTube cu același nume. Suntem și pe Facebook. Toate bune! Bine v-am regăsit, dragi telespectatori! Sâmbătă vremea va fi ușor mai caldă decât în mod normal pentru a doua decadă a lunii februarie, în special în vestul țării. În cursul zilei cerul va fi variabil la senin, iar noaptea vor fi unele înnorări în Muntenia și în Moldova. Excepție va face Dobrogea, unde cerul va fi mai mult noros și izolat va ninge slab. Temperaturile maxime se vor situa între 1 și 11 grade Celsius. Duminică, în regiunile intracarpatice, vremea se va menține frumoasă și mai caldă decât în mod normal pentru această dată, iar cerul va fi ușor mai senin. În sudul și în estul teritoriului vor fi înnorări temporare, însă doar izolat vor fi burnițe și fulguieli. Temperaturile maxime vor fi cuprinse între 1 și 11 grade.
Luni, în estul și în sudul țării, cerul va avea înnorări pe arii restrânse, va fulgui, iar valorile termice vor fi apropiate de cele normale pentru a doua decadă a lunii februarie. În restul teritoriului, vremea se va menține predominant frumoasă și ușor mai caldă decât în mod normal pentru această dată, iar cerul va fi variabil. Temperaturile maxime vor fi cuprinse între 0 și 10 grade, ușor mai coborâte în nordul Moldovei, iar cele minime în general între -11 și -1 grad. Izolat în zonele joase de relief va fi ceață. Să vedem ce temperaturi vom avea mâine în regiunile României. Dacă vorbim de regiunea Maramureșului, aici termometrul indică o temperatură de până la 7 grade Celsius. În Crișana avem la fel o temperatură de 7 grade. Când vorbim despre Transilvania, aici ne gândim la niște temperaturi foarte ridicate pentru această perioadă, dar ele sunt cuprinse doar între 4 și 6 grade. În Oltenia avem temperaturi care oscilează între 4 și 7 grade Celsius. În Muntenea se înregistrează temperaturi cuprinse între 4 și 9 grade, cu 6 grade în capitală. În zona litoralului avem temperaturi bune pentru această perioadă, ele fiind cuprinse între 4 și 6 grade. În Moldova se înregistrează temperaturi cuprinse între 4 și 5 grade, cu 6 grade în județul nostru, în județul Iași. În întreaga regiune, mâine vom avea un cer însorit. În Pașcan, mâine se înregistrează o temperatură de până la 3 grade Celsius și vom avea mult soare. Duminică, la fel, se înregistrează o temperatură de până la 3 grade. Începutul săptămânii debutează cu o temperatură de până la -1 grad, dar se va resimți ca una de -12 grade Celsius. Atât despre prognoza meteo. Sunt Ana Maria Ipate și vă aștept și luni la aceeași oră pentru mai multe informații meteo. Numai bine!